Să o taci din gură, n-auzi. Bă, îți dau cu asta, cap și ție să râzi. Ce vrei? Bă, dementule, bă. Băi, te bafă. După mine. Da-fă. Hai, Da-fă eu pe tine. hai, vezi. Zau! Ia lasă-o. Tu, dacă mai... Stai, ce mână acolo? Ia mâna, mă! Dacă mai pui mâna să mai iei un bandă aici, te leșini. Și? Mai înțelegi? Mi-a format bicicleta. Da, mai la un om. Fă nu țipa la mine. Hei! Poți să nu țipa bine? Că te ia mama, după asta mă te acum. Formată, bă? Formată, bă? Eu? Bă, nu a fost formată. Eu am fost bună, frate. Ce-a făcut Nicule rău? M-am făcut cu măta și gata. Ți-a zis-o, fă gata. Bă, zi, când îi dai banii? Când îi dai banii ăsta, zi? Are banii la el. Ia, descască-te la ciorat, dă cioratul. Bă, tu de ce ai luat o bicicletă și tu? Da. Hă? Da, și tu? A? Iei un pantof. Iei-vă un pantof, hai. Deci iei un pantof acum. Hai. Și mata să nu mai comentezi. Ce Hai, gata.